Să-mi desfac gubeasca. O să vin la dumneavoastră. Ia dumneavoastră mașina? Nu, nu, nu. Da, unul din băieți. Furtuna a făcut ravagii în Constanța. În doar o oră mai mulți copaci au fost puși la pământ. Cel puțin 10 mașini au fost și ele distruse de crengi. Copac, cred pe mașină, ce să... Ai auzit rosninte? Da. Nu pot să estimez, dar oricum. Am și parbriză din față și capota. S-a auzit o bubuitoră tare. S-a stins lumina, nu mai era nici curent, nici nimic. Și când am venit să văd ce se întâmplă, era mașina varză. Și porturile maritime au fost închise după miezul nopții din cauza furtunii de gradul 8 pe mare. Aici valurile au ajuns chiar și la 10 metri înălțime. De asemenea, în mai multe localități din județul Constanța și în câteva cartiere din municipiu a fost oprit curentul din cauza avariilor la rețelele de înaltă tensiune.